Polizorul unghiular 900 de W, diametru disc 125 de mm, D-Tools DZS-E160 este un produs robust, eficient și ușor de utilizat la operații de polizare, ascuțire, tăiere și netezirea suprafețelor metalice, beton, piatră și materiale similare, fără a utiliza apa. Acest polizor este proiectat și garantează funcționarea la temperaturi ambientale cuprinse între plus 5 și 40 de grade Celsius la o altitudine de maxim 1000 de metri peste nivelul mării. Umiditatea trebuie să fie mai mică de 50% la 40 de grade Celsius. Poate fi depozitat sau transportat la temperaturi ambiente între minus 25 și plus 55 de grade Celsius. Polizorul unghiular D-Tools DZS-E160 are următoarele caracteristici. Design aerodinamic pentru o manipulare ușoară și un plus de confort. Mâner confortabil din cauciuc pentru o manevrare ușoară și o prindere stabilă. Construit din materiale de fabricație de cea mai bună calitate, ușoare și rezistente pentru o durată de viață extinsă. Produs cu raport preț-calitate excelent. Consum redus de energie. Acest polizor trebuie folosit numai pentru destinația pentru care a fost construit.